Zic aici, observ că aveți un nou membru. Un nou membru al familiei. Așa, o membră. O membră, că e iapă. Mânzuță. Mânzuță, pe nume Steluța. Steluța. Așa i-a pus Arsenie și cu Ștefi. Tu i-ai pus numele așa? Da, a? Steluța. Când i-ai pus numele ăsta, la ce te-ai gândit? Cu zi are stea. Are stea în frunte. Neagră. Uh-huh. Din? Din doi cai șargi cu breaz, a ieșit un mânz negru. Bun, în concluzie... În concluzie, din orice culoare poate ieși orice culoare. Bun, și nu e niciun stres, nu? Nu e niciun stres. Ai, ai. Nu e niciun stres. Eu unul aici la noi și zice, bă, piele neagră, piele scumpă. Așa, așa, zice, așa da. Auziți? Zice, dacă ai cal negru, e mai scump că e negru. Așa, așa. Da, aia nu contează. Pentru mine poate să fie și albastru. Numai să arate bine. Să arate bine, exact. Acum, dacă vreți, vă și ridic, că are 4 zile. Am picat la țanc. A picat exact la fix. Acum, ea e un pic săraca, obosită, după muncile care le-au avut, dar sunt în ordine amândouă, și apa și mânzuța. Sunt bine, te-am găsit fătate. Hai să ridicăm un pic. Domnul Nelu, ia, uite. Ai o mânză foarte frumoasă. Tu. Fii atent că jucă ușa. Nu știu de unde are ramul cu zbârlitul, că nici s-a dezorit, nu mă, s-a nu. E, dar păi asta e jocul ăla de... Jocul de mânză. Da. Na. Unde ești, dragă? Aici, ca să o vedem din apropiere, domnul Nelu. Da. E finuță. E finuță, e ca o domnișoară. Uite că lumea tot zice că din grizzly nu iasă mânz negru. Nu, că a ieșit și din grizzly mânz negru. O să vai de mine că iasă cu breazul mare. Dar ce, e o calitate. Care breazul prea mare? Nu, asta n-are nici breaz. E și neagră. Zici că le-au făcut în ciudă la unii, cu părul. Da. Oricum mânzuța nu știu dacă a fi de vânzare, că e ceva special. Nu va fi de vânzare? Că nu știu, încă nu m-am hotărât. Că... O să o observ. Că e curios, din doi cai șergi să iese negru, e ceva cam... Rar. Cam rar, da. Și eu cred că... Raritățile astea rămân aici. Da, nu știu, încă nu m-am hotărât, dar cred că nu. Aha. Nu va ieși chiar atâta de grea, dar va ieși ceva frumos. Eu așa zic. Va ieși ceva elegant. Oricum, poate mai venim într-o lună. Poate acum nu prea putem vedea, că e crudă. E... Săraca aia de-abia a ieșit din mamă sași. Ai și o iapă românească frumoasă. Frumoasă. Tot ce românesc e de calitate. De calitate. Iapa cu minte, o fătană, am o problemă, am băgat. Când o fătam, am și băgat, nu. Deci că 4 zile are? 4 zile. Dar uitați cum ține urechile. Sus le ciulește, uitați. Uitați. Uitați un mânz cu ce temperament. Da, ce... Când ține urechiușele, zici că e ca un frizian. Asta cred că va fi... nu m-a scot, acum îi zice, acasă. Cred că va fi mezina acasă asta. Așa, așa.
E ceva special. Eu când am văzut-o am zis, mă, o fătat altă iapă aici. E, la tine? La mine. S-o schimba careva iapa cu mânz. Mi-a schimbat mânzul. Când am intrat și am văzut mânz negru aici, a rămas afiș. Nu venea să cred. Mă zic, fii atent, doi cai șargi cu breaz, să iese mânz negru și cu țântă în frunte, mai rar. Și uitați ce barbă are. Are o barbă albă. Uitați, dacă se vede. Aha, se vede. Uite ce... Frumoasă. Ce speciment. Oameni buni, puteți veni la grizzly, că și mânz negri scoate. Nu. Vă frică că nu scoate negri. Aha, acum se vede. Acum nu... Nu facem bășcălie, cum zice, da? Hai glumim. Să fie sănătoși, aia contează. Păi nu contează. Părul pentru mine e ultimul lucru care poate fi la un cal. Părul. Care contează, da. Nu contează pentru mine părul. Ui, asta contează, prezența. No, bine, să aibă și părul frumos, da, curat. Da. Te refereai la culoare. La culoare, exact. Contează foarte mult forma. Și primul rând forma. După aceea temperamentul. Și ultima fază, culoarea. Nu. Eu nu trag pe... Eu am avut și cai albi. Suri. Albi bălane am avut. Două iepe bălane ce... Dar și după s-au avut. Nu știu dacă îi mai prinde eu toată ziua așa ceva. Așa frumoase? Hai de mine. Și erau dacă le mânai o zi întreagă, nu-ți venea să te dai jos din platformă. Și erau și bune reproducătoare. Zburau, nu că mereau pe drum. Zburau, nu... Deci dacă nu mă făceai numai... Nu să pui biciu pe ele. Două iepe românești. Sure. Aproape spre alb. Nu călcau pe pământ. Deci nu călcau pe pământ. Așa e pe, au fost. Și au fost albe. Dar pentru asta n-ai avut treaba, așa-i? Nu. Pare rău și acum că le-am vândut, dar... Asta e. Iar o boscul de coamă, ca și data trecută. Ia uite. Uite pe Iancu, cum eu pun numele Arsenie. Deci Iancu s-a făcut foarte frumos. Iancu de Unedoara. Ia uite. S-a făcut banditul frumos, Cristi. No, să știi că rar vezi așa ceva. E un exemplar. Reușit. Cât timp are acum? Două luni jumate. A fost chiar ieri cineva și l-a văzut. Și? O zis, băi Nelu, eu așa mânz, crepat. Și așa mânz cu gât. Cu formă n-am mai văzut. Acum sunt mânși frumoși, nu pot să zici că... Sunt, numai trebuie să-i cauți. Nu poți să-l are mânși, de sunt, dar trebuie să-i cauți. Și nu sunt mulți, să știi. Exact. Ca să știți că dacă faci o socoteală și scrii tot, deci eu am făcut socoteală într-un an jumate, cât cheltui cu o iapă? Cu o iapă gestantă. Deci de când se montează și până vezi mânzul de 5 luni, de 6 luni am făcut socoata. Și? Poate să zic că acum nu vorbim de iepele care stau afară. Cu mânz de acostel și le ține pe pășune. Eu da. Eu și înuntru și le dau să mânce. De exemplu, la noi din... Neacostel dă și supliment. Și eu dau supliment. Dau ovăz și cu săcară. Am început de dat. Până acum nu le-am dat. Le-am dat numai lucernă și fân. Dar vorbesc din august. La noi în august, septembrie, deja iepele mâncă uscat aici. Că nu mai e. Aici acum va fi o lună de zile, dacă de o secetă de două săptămâni, gata. Și am făcut o socoată, o iapă de asta, într-un an jumate, îți mâncă de 2000 de euro. Atâta îți mâncă. Deci, vorbesc baloți, vorbesc ovăz. Nu mai pui curățat la potcoave și alte. Și dacă nu vinzi mânzul cel puțin cu 2000 de euro, deci o iapă dacă o ții și pe graș afară, într-un an jumate, că trebuie să socotești de când o să montează și până vinzi mânzul. Un an jumate. Deci, socoată făcută, eu vorbesc ce cheltui eu. În jur de 2000 de euro cheltui cu o iapă. Pentru că o iapă gestantă și o iapă fătată mâncă cu mult mai mult ca un armăsar. Aproape dublu. Socotiți într-un an jumate, să nu zici un an jumate din cap în coadă, dar un an de zile trebuie să-i dai și uscat. Că 6 luni de iarnă, nu? 6 luni de iarnă în care îi mâncă 2 baloți pe zi o iapă. 2 baloți, dacă cumperi
Dacă cumperi, cel puțin cu 7-8 lei trebuie să iei, dacă nu cu 10 lei. Că fiunul, să știți că la noi nu e așa de pe toate gardurile. Nu, eu fac și eu materia primă, mi-o fac, dar costă. Costă balotat, costă întors, costă coasă, costă lucru, oameni, nu mai găsești oameni cu cine să lucri. Și toate, nu mai pui munca ta. Munca ta e plăcerea și sacrificiu. Dar dacă nu vinzi umânzi, cel puțin cu 2000 de euro, nu ai făcut nimic. Deci ai lucrat degeaba. Și dacă se întâmplă, Doamne ferește, să și piară, atunci e pierdere totală. Asta e riscul, ce să faci? Cai sunt sensibili. Cai sunt foarte sensibili, să trebuie să te ocupi. Numai cine are și cine crește iepe cu mânzi, atât ăla vede. Deci un mânz e ca și un copil mic. Foarte sensibil. Să nu se culce pe rece, să nu se culce pe ud, să nu se culce pe beton, că nimic. Face aprindere imediat, să nu scoți în ploaie. Sunt multe chestii. Nu-i ca un vițel, sau și vițăii sunt pretențioși. Dar mânjii, dacă nu vezi de ei de mici și ții une, nu trebuie, în condiții proaste, nu faci nimic, nu faci numai lucruri degeaba. Deci e foarte greu. Nu greu, e foarte greu să crești mânjii. Nea Costel știe. Și ca alții care crezi mânjii, știe. Să ai de grijă să nu facă diarie, să nu... multe chestii. Multe. Să nu-l calce apa, să nu... De exemplu, acum 2 ani mi-au murit 2 mânși. Mi-au fătat 2 iepe, mi-au murit amândoi. Nu poți să zici că aia e o pierdere. Adică nu e o pierdere. În primul rând ai pierdut mânjii. În al doilea rând ai lucrat un an de zile degeaba. Deci nu e chiar simplu. Să zici, bă, gata, l-am crescut și hai. L-am vândut și mi-am luat banii. Deci dacă nu te sacrifici și nu trebuie să scoți ceva bun, nu faci nimic. Nu faci nimic. Și dacă îi cer la unul 2000 sau 2500 pe un mânz, bă, ăla e nebun la cap. Nu-i nebun. Nu-i nebun, omul scoate numai banii care i-o cheltui cu o iapă într-un an jumătate. Ăia-s banii. Socoteala e simplă, dacă socotești numai 2 baloți. Nici măcar adaus, un pic de adaus. N-ai ce adaus, să știți. Că e foarte simplu, 2 baloți pe zi la o iapă, timp de 8 luni, 9 luni, că mâncă. Nu mai vorbești de ovăz, că trebuie să-i dai 3-4 litri de ovăz la zi. Că trebuie să le dai la iepe, nefătate iepele mari. Trebuie să le dai, că nu mere așa. Dacă socotești tot, cam acolo. Deci grăunță, numai ovăsul. Ovăsul la o iapă într-un an jumate e cel puțin 30 de milioane. Cel puțin 30 de milioane. Numai ovăsul. Acum eu sper că nu a fost degeaba munca și, nu știu, uite, se văd roadele cu ajutorul lui Dumnezeu, că dacă nu era El și nu ajută și așa degeaba te chinui tu. Dar a ajutat Dumnezeu și uite, cresc, deocamdată sănătoși, ce să zic, ziua asta înăuntru, noaptea sunt pe afară. Ziua când e cald. Când e cald, exact. Fiecare să îngrajdui ei. Păi de lucru, de exemplu, a fost o săptămână de ploi. N-am putut să-i las afară, că nu pot să-i las. Și nici n-ai putut să lucri la cu utilajele. N-am putut să lucru cu nimic. A trebuit să-i ții îngrajd. Iarbă n-am avut de unde, că am cam cosit pe aici, prin jur. Trebuie să le dai uscat. N-ai ce faci. Deci nu e chiar așa de simplu. Deci, bă, gata. Ai 3-4 iepe, 5 iepe, ai vândut mânjii, ăsta s-a îmbogățit. Nu s-a îmbogățit nimeni. Nu. Problema asta e la noi, la crescători. Că omul, baza, ăla care crește mânzul, care crește mielul, care crește vițelul, ăla e cel mai slab plătit. Cel mai slab plătit. Ce să mă... Hai, Shakira, hai. Hai, tata, hai. Hai tu, hai. Hai, hai, nu, hai, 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 ia-mi cu mei, hai, treci la mamă ta. Acum merg și o filmăm și pe Dana, vedeți și mânzuța, și-o revenit de data trecută, a zis că schiopa un pic. No, schiopul ăla a fost din ploaie, a prins-o ploile 3-4 zile. Așa. Și trebuie să-i fac tratament de 8 zile. Cât o costat, deci, tratamentul ăla? Eu nu mă feresc, eu sunt foarte... O costat mult? Nu
că o costa mult, dar e vorba și stresul ăla. Mă, dacă se întâmplă ceva, dacă moare, dacă ați văzut că schiopa, nu era bine, sufla. Nu. Nu a fost vorba de bani, nu a fost vorba să scape. Să scape, da. Nu, și-a ajutat Dumnezeu și-a scăpat. De asta zic că e foarte greu. Și dacă nu ești tu și ai lăsat o slugă sau cum să zice, sau un om de al... Nu, ăla nu vede... Tu, de exemplu, când intri în grajă, în grajă îți cunoști animalul. Vezi, mă, nu suflă bine, nu-i ceva în regulă, schioapă, e zgâriat, e umflat, e ceva. Că mânjii, să știți că fac toate prostiile. De exemplu, se urcă pe iapă în graj, Doamne ferește, cade în iesle. Trebuie să ai mare grijă și să ai rânduială, că dacă ai lucru slab și așa, nu, să schilăvezi, să înțapă în cuie, fac toate prostiile mânjii. De aia zic că nu-i simplu, nu-i chiar așa de simplu, bă, gata, o fătai apa, lacă suge de la mumă sa, mânzul, gata, au trecut 6 luni și ăsta și-o lua banii. Și ducem la săliște și ducem la săliște și îi vindem. Da. Eu, de exemplu, nici nu mă duc cu ei în târguri. Nu. Și încă nici nu stau așa cu vândutul încă. Stau așa cu vândutul pentru că prea mult sacrificiu a fost cu mânjii ăștia doi, de exemplu. Când au fost mici la 2 zile, aia de la Dana, Mânza, Murga, ce-o vedeți, Dereșa, o făcut de arie. Norocul de la Dumnezeu că am un doctor foarte bun, pe domnul Duca, meseriaș în cai. Și vigilant. Și foarte bun. I-am făcut ce-am știut cu medicamente de astea umane, nu i-o trecut. Și norocul a fost că au adus niște medicamente din Italia, anume pentru mânjă. Nu. Și cu medicamentul ăla am pus-o pe picioare, că altfel mânza de la Dana era dusă. Serios? Era dusă, da. Deci la a doua zi o făcut diarie. 7-8 zile n-am putut să o oprim, numai apă merea din ea. Nu, și zi de zi tot pe ea, de dimineața până seara, să vezi cum îi. Că dacă lași un om și pleci și vii după seara și te uiți, lacă mere, nu. Trebuie temperatură luată, bă, are temperatură, n-are. Cum îi? Ăsta, de exemplu, și el a fost cu probleme, când a fost de o săptămână, iară. O dormit și a făcut, iară, prin ploaie, o sta pe jos, pe rece, o da să facă aprindere. Iară medicamente, iară zdroabă. Numai dintr-unul într-altul am fost. De-aia zic că nu e așa de ușor să zici, bă, gata, i-am crescut și de-abia aștept să-mi iau banii. No, asta e Dana. Ați mai văzut-o? Mânzuța? Mânzuța ce nume are, că am uitat? Uite că și tia făcut. N-are nimica. Stați aici. Cum i-a spus Marsenie numele? Că toți îl schimbați. Veronica. Dă-te așa în spate. Așa. Veronica, auzi. Dacă eu pun numele Veronica, uite. Veronica, văd că s-a făcut foarte frumoasă. Da. Fii atent că arată foarte, foarte bine față de data trecută. Da. S-a schimbat mult mânza. Atunci mi-a fost teamă și mie că o pierd. Mi-a fost teamă că o pierd că... Fii atent aici, tânculeți cu șenile. Da, vedeți, la ea are 3 luni. În 25 va face 3 luni. Eu zic că la 2 luni și 3 săptămâni, eu zic că e... Lăsați-o. Uiteți, amândoi. Nu, uite, acum le vedem împreună, vreau să zic că s-a făcut foarte frumos. Foarte frumoasă, da. Ai și o iapă frumoasă. Nu, o să vadă lumea și ce scoate și grizzly, că mulți s-o fi întrebat, bă, e frumos în măsarul, dar ce va scoate? Nu, uite că... Aici se vede. Aici se văd... Se văd produsii. Se văd produsii, exact. Se văd produsii. Mânza va ieși în culoare ca mamă sa, exact. Exact ca mamă sa. Dar va ieși o iapă grea, va ieși o iapă mare, iapă lungă, cap mic, picioare bune, crupă bună. Trebuie să iese ceva bun. Eu am fost, nu chiar 100%, că n-am mai văzut mânci din grizzly, decât în măsarul ce l-ați filmat la Bihor, ciocolatiul ăla. Frumos cal, foarte frumos. Acum contează și mama. Contează. Contează și mama, dar... Rămăsarul cam aruncă cam... Eu zic că cam 70% din mânji. Na. Uite. E alta. Ui.
E alta, da. Dar o să vezi când o să faci comparația la filmări. Da. Acum eu toată ziua cu ei și nu dau seama, dar s-a schimbat, s-a schimbat. Mai vine câte unul și zice: "Bă, ce-o crescut." Deci s-a schimbat total. S-a schimbat, da. Aici e raiul pentru ei, uite. Numai trebuie să le și dai ceva supliment, că nu poți numai din iarbă. A văzut și Neacostel, dacă nu le dai dimineața, seara, nu faci mânji. Nu iasă, le distrugi și pe iepe, că le suge de leiană cazul. Nu faci, dacă nu le dai... Eu nu le dau mult, dar trebuie să le dai. În primul rând, săcara. La mânji nu trebuie să lipsească săcara. Normal, iepele... Asta eu am învățat de la taică-miu. Iepele, de când sunt gestante, de când se muntează, să nu le lipsească săcară. La mine o cam lipsit, sincer vă spun, că găsești foarte greu săcară, da? Și e și scumpă. Dar săcara lungește... Cum e pe kilogram săcara? Deci săcara e 16 lei. Săcara... 16 lei ce? Felder, cum zice la noi. 15 kg. Ia uite. Săcara lungește mânzul. E unul dintre cele mai mari secrete și vi le spun că nu... Îl ajută la osatură și la creștere. Deci și doctorii poate să confirme. Și numai să confirme, eu vă spun din experiență. Săcara lungește calul. Deci am văzut mânz fără săcară, am văzut mânz cu săcară crescut. Nu e, Dana. Săcara și-o văz, nu trebuie să le lipsească. La cai. Deci asta e o recomandare. Și cucuruzul să le iese din minte la toți crescătorii de cai. De ce? Să le iese din cap mâncarea în la cal, dacă nu lucruri și stă. Cucuruzul e cel mai mare dușman al calului, să știți. De ce? Pentru că îngroașă sângele la mânji, face ape la picioare, la crlanii până la 3 ani. Așa? Fac ape, zici, bă, uite ce ape are calul ăla. Are din grijă și din cucuruz, să știți. Deci cucuruzul, caii ăștia ai mei nu au văzut cucuruz, dacă vreți să credeți sau nu. Caii mei nu știu ce e aia cucuruz. Nu. Deci caii mei mănâncă ovăz, săcară, iarbă și când pot să le mai aduc supliment, le aduc de iarbă, când nu, le dau fân. În iesle, de exemplu, sara le mai bag câte un balot de fân. Și să știți că mâncă fânul bucuros. Cu toate că au iarbă la discreție. Da. Dar e bun că mai schimbă un pic din mai asta. Mai schimbă din, da. Ca și la oameni. Dar să scoată crescătorii din mâncare, din meniu, cucuruzul, domn. Omoară. E moartea calului cucuruzul, să știți. Eu n-am omorât cai cu cucuruz. Am omorât odată o iapă când am fost la început, din grâu. Nici grâu nu-i bun? Nu. De ce? Deloc. De ce? Am muiat grâu, păi vă dați seama, e glutenul ăla din el. Deci calul să ține cu ovăz și dacă faci mestecătura de ovăz cu săcară, faci 3 sfert ovăz și 1 sfert săcară. Și îi dai. Acum nu poți să-i dai nici ovăz, că se poate întâmpla și din ovăz să-l închilozezi, cum vine vorba, să-l înțepenești. Dar... Dai cu măsură. Cu cap. Și faci o porție la cal și calul știe. Mă, asta e porția, 2 litri. Orar, la orar. Dimineața și la gramaj. La cât vrei tu îi dai. La 7 dimineața îi dai 2 litri, seara la 7 îi dai 2 litri de ovăz. Să aibă apă la discreție calul, foarte important. Deci calul dacă are apă curată la discreție, e jumate din grăunțele care le dai. Calul dacă suferă de sete, poți să-i dai și plăcinte, să-i faci plăcinte, gogoși, pe cuvânt. Serios? Da. Poți să-i faci ce vrei. Deci la cal îi trebuie, la orice animal îi trebuie apă, dar la cal, dacă nu are, cu iepele mele au în iesle, apă, oale cu apă. Și tot timpul bag apă, să aibă apă tot timpul. Nu, și peste zi le mai bag în iesle, că nu iasă afară. Că... Ia, piept aici. Are ce-i trebuie, Shakira. Are ce-i trebuie. Lasă-le să se bage dacă vor să se bage. Na. Ele se pot băga. Se pot băga. Se pot băga și pot ieși când doresc. Când vrea ele. Uite. Bagă-te tu.
Are Shakira, are piept. Revenim acum la pieptul nostru. Nu lăudăm nostru. Că ia... Dar fii atent că eu mă pot băga pe acolo. Ia dacă să, ia să laudă. Fii atent numai. Așa avea tăticul un armăsar în 82, un ciocolatiu îl chema Franț. În 82? În 82 au fost dat pe el 62.000. Nu, 62.000 o dace era 67.000, o dace nouă. Deci odată o dace. Și l-a fost luat de la un sas, de la un sas din, din Dobârca, de la un sas Rastel. Bătrânul a murit, dar... Ia uite. Bătrânul a murit, dar... Băiatul trăiește în Germania, așa. Rastel. Așa. S-a dus tăticul de vreo 10 ori la el să-i dea calul. Și avea 6 armăsari sasul. Lucra la pădure. Și? Și nu vreau nici cum, nici cum, nici cum. Tăticul, măi, nea Rastel, dă-mi armăsarul, dă-mi pe Franț, dă-mi pe Franț. Calul era lucrat, era lucrat calul, numai fibră. Cum e grizzly, dar mai, mai lucrat. Aha. Nu, că ce vine vorba de piept, de a zis că de Shakira cu pieptul. No, ăla, armăsarul ăla, pot să zic, între, nu, ca, nu ca volum, ca Shakira, dar între picioarele din față era mai larg ca Shakira. Uh-huh. Era ceva de vis, nu așa, era un cal ciocolatiu cu coame argintii, cal românesc. Atunci nu se știa de Percheron, nu se știa de belgieni, de ardenezi. Acum toată lumea are ardenezi. Care e mai gros pe picioare e ardenezi, știi? Și dacă nu e ardenezi. Ia uite, ia uitați-o. Ia uitați acolo. Da. Și s-a dus la el cel puțin de 10 ori. Și eu da calul până la urmă sasul. Cu 62.000. S-a urcat călare pe el. Taică-tă. Tăticul e vreo 30 și ceva de kilometri din, din Dobârca până în... Până în... Gura râului. Așa. Până în Cristian, de fapt, că el stătea în Cristian. Și când a fost în capul străzii, a ieșit toată familia lui Rastel și nu știu ce. Poate să confirme băiatul că trăiește în Germania, Rastel. E, dacă se uită el, dar nu dacă se uită. Nu cred că se uită. Și o strigat, bă, Ioane, hai mă încă o dată, plângeau ca la mort. Să-i dea înapoi. Plângea că de ce l-au vândut femeile, nevasta, copiii, că de ce l-au dat pe Franț. Era un cal cu minte, Franț. Ce să spui? Figura lui Grizzly, dar mai jos ca Grizzly și mai pieptos. Deci mai pieptos și ca Shakira. Poți să zici că avea un metru în față, liniștit. Și s-a întors tăticul înapoi. L-a mai văzut odată sa și l-a îmbrățișat, l-a nu știu ce. Și-a plecat cu el. A venit acasă cu el călare. Calul cum a fost învățat între mai mulți cai, nu mânca nimic, numai când intra tăticul grajdi. Sta cu capul în grindă și numai râncheza și i-a făcut compartimente, tăticul grija ca pe ochii lui. Și? Și la, după 4 luni de zile la Marța Mare, așa se zicea la noi, era un târg la Sibiu mare de tot, la Marța Mare, așa se zicea. O monta calul în târg acolo 5 iepe. 5 iepe. Atunci a ținea toată lumea cai, nu că acum că... Mai vezi un, o iapă sau două la... în tot satul sau nu, atunci la, tot la a doua, a treia poartă era câte o iapă. Și atunci era concurență cu caii. Da. Că lucrau fiecare cu platformele la Sibiu. Dimineața vedeai șirul de platforme de la Cristian, sa și se duceau la Sibiu și lucrau cu platforma, cărau. Și o monta calul în ziua aia ce începe, o venit acasă, o bat în grajd, avea un cal... De schimb, de-i aducea mâncare. I-a aducea lucernă și ce-i aducea. No, până atunci calul ăla nu mânca grăunță, că vreau să zic și de grijă mare cu grăunțele la cai că le dai. No, până atunci calul ăla a mâncat numai cât îi trebuia. Atunci a mâncat tot ce a avut în iesle, s-a dus. Eu mai adus niște lucernă, i-o băgat, i-o umplu iesle, i-o dat două găleți de apă, calul setos. Și dimineața la 4 i-o muri calul. No, de-aia zic, grijă mare cu mâncarea, grijă mare ce le dați, grijă mare ce faceți, că calul te lasă sărac. E sensibil. Vaca o tai. Ei carne au vins, mai faci ceva, mai recuperezi. Dar calul când s-a murit, ai rămas fără nimic. Vezi ăsta care l-a lovit. Ăla ține.
Și am vorbit și data trecută. Satul mare, caii românești. Gileu, caii românești. Râșnov, caii românești. Lumea trebuie să înțeleagă. Nu poate un ardenez sau un belgian. Vorbesc de concursurile noastre la cronometru. Ca să zică, dă și la 3 minute, e gata. Nu poate, poate să zică cine ce vrea, nu poate un ardenez sau un belgian sau un perșeron, și de perșeron vorbim, să ducă atâta rezistență cât duce un cal românesc. Fac pariu cu oricine. Nu poate, caii românești sunt rezistență, ați văzut. Ați văzut cum prinde. Și de 100 de ori și gata, și hii, și gata. Nu poate pentru că n-au putere. În primul rând, ardenezi scurți, sunt niște cai scurți, sunt niște cai groși pe picioare, n-au viteză, n-au forță. Nu că n-ar avea putere. Una e forța și una e puterea. Deci nu poate. Acum punctăm unul dintre cele mai mari concursuri din țară, de la Râșnov, unde sunt oameni de balei de cai și care lucră la pădure, că e muntele aproape. Uitați-vă că 98% din caii care sunt scriți la concurs sunt cai românești. Și dintre cai, dintre care tot ei au luat concursurile. Pentru că ăia știu la cai, mă, oameni buni. Brașovenii, făgărășenii, numai cai românești, da, oricum, numai cai rezistenți. Oricum din toată țara au venit acolo. Din toată țara, eu știu că din toată țara, dar la Râșnov e un concurs foarte greu. Să știți, e unul dintre cele mai grele concursuri de tracțiune la Râșnov. Pentru că ați văzut și probele grele, dar au cai, au cai, domnule, au și cai românești, cai care... Îs cai rezistență, ce sunt? Uicale. Da. De-aia trebuie, lumea trebuie să vadă și să aleagă și să-și vadă seama oamenii până la urmă. Cai românești și cai, cai, cum să zic, cu inimă în ei, cu viață, cu... Bun și de ham. Nu zic că n-or fi bun și ardenezi și belgienii. Dar pentru locurile lor, pentru zonele lor. Rezistență. Asta trebuie să... Și doar să vede. Să vede că nu-i rezistență. La concursul ăsta contează rezistența. Dacă calul n-are antrenament, nu poate. Nu poate, n-are cum. Și s-a văzut. Numai cai antrenat, s-a luat concursul. Legat de caii noștri. De exemplu, dacă vrei să vinzi un cal de lucru și te duci la un om, vorbesc în zona noastră, și îl întrebi, dom'le, ce cal vrei de pădure? Ce cal îți trebuie? Niciunul nu cred că va zice, vreau un belgian sau vreau un ardenez, păros, gros pe picioare, sau vreau un perșeron mare, cât o zi de post. Nu le va trebui, le trebuie cai românești, cai ușor de picior, cai lungi, cai cu greabă în înalt, cai foarte bun. Ăștia sunt caii noștri de lucru, de pădure. De exemplu, am un prieten la Viștea, Șoneru, care îl știe poate multă lume. Nu, ăla numai cu cai românești a lucrat. Avea cai de făcea 70-80 de kilometri la zi, drum. Nu mai vorbesc de lucru în pădure. Tot cu așa ceva, numai ăla să n-audă de perșeruri și de belgieri și de haide. Nici vorbă. Nu e așa ceva. Pe grizzly, dacă îl mâni de dimineața și până seara, tu ești gata, ești mort. Seara, că nu mai poți de mâini decât îl ții și de ce duci cu el, cu noi sau ce cări, și el zboară. Când vine către casă, trebuie numai să ții de hăți. Nu, cum zicea Stelică, de Ghiuri, că era singurul, unul dintre puținii cai care nu atingea pragul la Elie, la Uțan. Mă vedeți? Sunt cai rezistenți. Acum, Ghiuri poate nu e un cal 100% românesc. E cal bunez, mi se pare, nu? Așa. Ghiuri. Dar totuși bate spre cai românești, dacă vă uitați la el bine. Eu am avut cal românesc ca și Ghiuri. Deci am avut un armăsar de reș. Mai pieptos ca Ghiuri. Mai piept, poate 20 de centimetri mai larg pe față ca Ghiuri. Cal românesc, exact figura lui Ghiuri. Nu tot așa. Nu știa de puterea lui, nu știa de oboseală, nu știa de nimic. Da? Era mâna. Și grizzly, dacă îl mânzi de zi, trebuie să ai numai mână de el. Vai! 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 Vai!
Thank you.